Am nimerit la ziua lui Justin. Împlinea 9 ani și la aniversare a dorit neapărat să se bucure de numere de magie alături de invitații săi. Atenție, atenție! Un număr de magie periculos, sunteți pregătiți? Ăsta cu bagheta magică, l-ați mai văzut ea? Ține-te loc frumos, bagheta, tu ești magicianul astăzi? Sunt adevărate sforile? Nu sunt adevărate sforile? Au lipit doar că e uscat. Ia dă cu degetul, se ia? Lipiciu? Nu se ia? Nu are trape, nu are oglinzi, nu are brontozauri. E chiar goală? E super goală. Magie, da? Da, 3, 2 și... Avada Kedavra! Magicianul Ciprian spune că starea de urgență a constituit o perioadă dificilă și pentru el, dar i-a permis să lucreze și să vină cu numere noi de iluzionism. Cele mai frumoase spectacole sunt în special în perioada asta în aer liber, unde copiii se și relaxează, stau și cu părinții, sunt supravegheați în același timp și uite, se bucură și de un super spectacol de magie și iluzionism. S-au distrat astăzi. Cred că s-au distrat foarte mult și ei au fost complicii numerelor. Eu doar îi ajut în ultimul spectacol de anul acesta. Ei de fapt spun formulele magice, fac magiile, fac numerele cu mâinile și apar tot felul de obiecte străine, flori magice, bănuți la un moment dat, baghetele se transformă în tot felul de nebunii, deci în acest spectacol ei sunt protagoniștii. Ți-a fost greu în perioada COVID? Au fost câteva luni, da, în care am exersat foarte mult, am venit cu numere noi, toți colegii din țară, magicieni, am făcut un brainstorming la nivel național și am venit cu numere noi, cu tot felul de invenții și cu foarte multă promovare online în perioada aceea, deci nu am stat degeaba. Acum ne întoarcem în sfârșit la aer liber și la spectacole fantastice. Copiii prezenți s-au arătat încântați de spectacolul oferit de magician. La mulți ani, Justin! Mulțumesc! Mi-am dorit un magician la ziua mea și a venit și a făcut magie. Ultimul truc a fost cel mai impresionant. Cu ce a fost? Cu zăpadă. Asta chiar e de magie! Și având în vedere că n-am fost niciodată la un spectacol de magie, asta e o nouă premieră. Avea 3 frânghii, una mică, una mijlocie, una mare. De ce mă înregistrați? Așa. Și a făcut toate acele frânghii să fie de aceeași mărime. Și cum îți explici că a făcut? N-am nicio explicație, dar sigur există una. Mi-a plăcut cel care l-a făcut cu sforile. Avea 3 sfori, una mică, una medie, una lungă și când a tras de ele s-au făcut toate de aceeași mărime. Cum te cheamă? Sara. Cum ți-a plăcut petrecerea de astăzi? Nu știu, a fost foarte frumoasă și mai ales că l-am avut pe prietenul meu Justin, m-a făcut să mă simt bine. Cum sunt pentru copii petrecerile acestea pe plajă cu magician? Sunt foarte frumoase pentru că sunt în aer liber și te poți juca cu nisipul. Ce număr te-a impresionat? M-a impresionat numărul cu plea de zăpadă. Atunci când am băgat apă într-un pahar și acolo am pus o hârtie roșie unde magicianul a luat-o, a scuturat-o și nu știu cum a tăiat-o și s-a făcut ca o zăpadă. Ai sfaturi pentru magician pentru următoarele petreceri? Nu, mi se pare că sunt destul de bune aceste trucuri de magie.